Salutare, salutare și bun găsit la Telemagazin. Din nou suntem împreună aici ca să ne distrăm o oră și să aflați informații interesante. Ba chiar mai mult, avem și oferte tentante. Despre toate astea aflați imediat. Astăzi la Telemagazin. Ne vedem la Ștefan, asta își spun 10 de tineri care își dau întâlnire la monumentul domnitorului Ștefan cel Mare din centrul capitalei. Toate momentele de tristețe ori bucurie au fost surprinse de un tânăr fotograf. Rezultatul ședinței foto îl vedeți cu noi. Felul în care alegeți să purtați șarfa sau fularul poate aduce un plus de valoare oricărei ținute. Colega noastră, Iulia Sanduța, ne arată cum putem să combinăm aceste accesorii cât mai reușit. La oferta zilei avem steamerul cu 4 funcții integrate. Acesta vă scapă hainele de cute, dezinfectează textilele, umidifică aerul și înlocuiește baia cu aburi pentru față. La noi îl găsiți la cel mai bun preț! Strugurii au o istorie de peste 8.000 de ani și sunt fructele nelipsite ale toamnei, cu o mulțime de beneficii asupra sănătății. Care sunt acestea? Aflați în ediția de astăzi! Rămâneți aproape! Taj Mahal, faimosul monument al iubirii din India, s-a redeschis publicului după jumătate de an de pauză. Numărul zilnic al vizitatorilor a fost limitat la 5.000 de persoane, comparativ cu o medie de 20.000 înainte de pandemie. Biletele sunt vândute doar online. La intrare, oamenilor le este măsurată temperatura și li se reamintește să respecte distanța socială. Primii vizitatori ai monumentului au fost un chinez și un indian. Taj Mahal a fost construit între anii 1630 și 1653 de împăratul Shah Jahan, drept mauzoleu pentru soția sa, Mumtaz Mahal. Clădirea din marmură albă este încrustată cu pietre prețioase, care îi oferă o nuanță roz la răsărit și o culoare alb-gălbuie la apus. În 1983, Taj Mahal a devenit parte din patrimoniul mondial UNESCO și rămâne și până astăzi printre cele mai vizitate și faimoase monumente din lume. NASA va trimite prima femeie pe lună în 2024. Dacă planul va reuși, atunci americanii vor păși pe suprafața satelitului natural al Pământului a doua oară după anul 1972. Programul se numește Artemis și va începe anul viitor. În prima instanță va zbura o navă cu echipament științific fără astronauți la bord. În 2023, astronauții vor pleca în misiunea de a testa puterea de navigație a rachetei Orion. Abia în 2024, spre lună, va pleca echipa Artemis 3. Anterior, pe Netflix, în primul serial cu buget important, eroina principală era cea care a condus o echipă de astronauți pe Marte. Și dacă tot astăzi e vineri, ceea ce înseamnă că vă așteaptă o nouă ediție a rubricii Cumpărătorul cu Minte. Colega noastră Samantha a pregătit pentru voi și de această dată informații utile despre shopping și nu doar. Să vedem cu ce ne surprinde. Salutare și bine v-am găsit la rubrica Cumpărătorul cu Minte. Eu sunt ghidul vostru în lumea periculos de tentantă a reducerilor și în fiecare zi de vineri împreună vom aranja pe rafturi tot ceea ce ține de shopping și drepturile voastre de consumatori. Să trecem la treabă! Îl vedeți pe ambalajul fiecărui produs din magazin și e un fel de buletin de identitate pentru produsele din comerț. Vorbim astăzi despre codul de bare. Da, acele bare negre, verticale, pe fundal alb de pe sosul vostru preferat sau terci. Dar v-ați întrebat vreodată care este rolul lor, sensul și istoria acestui semn care parcă ne urmărește pretutindeni? Codurile de bare, de fapt, nu sunt nimic altceva decât o multitudine de date destinate să fie citite, dar nu de om. Procesul este unul aparent
simplu. Barele negre pe fundal alb sunt decodate cu ajutorul scanerelor, care la rândul lor măsoară reflexia luminii și interpretează codurile în numere și litere și le trimit spre gestionare unui computer. Datorită informațiilor primite, acesta își dă seama ce produs doriți să procurați și afișează informația despre acesta. În prezent, nu ne putem imagina comerțul fără acest simbol, dar barele negre au început să însoțească produsele abia din anul 1966. De atunci, lucrurile au evoluat de-a binelea, așa că în secolul 21 există și aplicații care funcționează pe baza codurilor de bare. Vă explic succint cum funcționează acestea. Rolul lor este de a detecta un produs original de unul fals. La modul practic, trebuie doar să scanați cu ajutorul telefonului mobil codul de bare, iar în baza acestor informații, aplicația vă va spune dacă produsul este unul original sau doar o copie. Pentru invenția codului de bare, un savant a fost distins cu Medalia Națională a Tehnologiei de către președintele american George Bush. Nimeni însă nu s-a gândit că invenția va deveni o afacere de miliarde de dolari. Țineți cont de aceste informații de fiecare dată când mergeți la shopping și fiți cumpărători cu minte! Probabil v-ați obișnuit atunci când vedeți motociclete, să vedeți bărbați îmbrăcați în piele, așa cu bocanci masivi, dar nu ați văzut și cealaltă parte a monedei. Bărbați îmbrăcați la patru ace, ba chiar mai mult, cu papion, așa, frumos de tot. Păi să știți că un asemenea eveniment se organizează în Chișinău de ceva timp. Se numește The Distinguished Gentleman's Ride și doi dintre organizatorii acestui eveniment sunt chiar acum lângă mine. Este vorba de Dan Untură și Alexandru Argint. Salut! Bună ziua! Bine m-am găsit! A câta ediție este în acest an? Că deja aveți mai multe. Deci în formatul clasic, așa cum trebuie să fie, este pentru a patra oară când facem în Chișinău și sperăm că vom avea timp bun ca să trec un eveniment frumos. Cam câte persoane participă de obicei? Anul trecut noi am avut peste 100 de participanți. Da, am avut vreo 70 și ceva de motociclete, dar aici trebuie să zicem că merge vorba despre motociclete, anumite tipuri de motociclete. Nu cu orice motocicletă poți participa. Cu de care? Aveam un întreg dress code, fiindcă evenimentul în sine este Distinguished Gentleman's Ride, adică am avea un dress code și pe partea de vestimentații, dar și, între ghilimele spus, un dress code pentru motocicleta care poate participa. Bine, nu înseamnă că am limitat maxim, dar încercăm să urmărim regulile generale impuse la nivel mondial. Deci noi vorbim despre motocicletele puțin mai deosebite de cele de care ne-am obișnuit să le vedem în fiecare zi pe șosea. Sunt motociclete customizate în anumite stiluri, începând la Cafe Racer, Scrambler, Chopper, Bobber. Cuvinte care nouă probabil nu spun. Da. Motocicletele clasice, motocicletele cu istorie, retro, cu și istorice și motocicletele cu ataș. Așa. Frumos. Stilul vestimentar este unul, într-adevăr, de gentleman. Este vorba de papion, costum, totul foarte frumos. Fiecare participant este singur pe motocicletă sau are voie să aibă și un însoțitor? În mod normal, marea parte vin cu membrii familiei, cu prietena, cu soția, cu copilul, fiindcă este un eveniment frumos și la doamne le place acest eveniment. Și de aceea, cred că și anul acesta va fi la fel. Da, bine, dar dacă vine cu fiul, de exemplu, îmi imaginez că și feciorul e îmbrăcat la papion. Obligator. Dar dacă vine cu soția, soția cum se îmbracă? La fel. Lady. Doamne. Ea arată a lady sau ea îmbracă tot costum și papion, așa? Deci dacă e stepe și au în spate, atunci evident că e în pantaloni, dar poate fi cu cravată, într-o cămașă albă, cu o pălărie ceva mai stilizată. Sau eventual o aceeași rochie foarte elegantă, în cazul în care stă în ataș. În ce constă evenimentul? Voi vă plimbați prin oraș. Deci, evenimentul, de fapt, la bază, are un scop caritabil și se strâng fonduri în toată lumea. El se petrece în aceeași zi, în toată lumea. Uh-huh. Anul trecut noi am avut vreo 120 de orașe care au participat simultan, s-a petrecut evenimentul și se strâng bani pentru cercetări în domeniul medicinii și, în particular, în domeniul cercetărilor bolilor senile la bărbați. Adică noi, cumva, investim în sănătatea părinților sau bunicilor noștri și pe viitor și în sănătatea noastră. În generațiile următoare, da. De altfel. Eu știu că traseul este secret.
Nu este secret, este public, dar doar pentru cei care sunt registrați, care fac donații și care participă. Deci care sunt antrenați. Direct participanți și direct antrenați în tot evenimentul ăsta caritabil. În acest an, pandemia a schimbat cumva modul în care se va desfășura evenimentul? Exact. Noi avem sloganul care este la nivel mondial. Se sună așa, ride solo but all together. Adică mergem fiecare separat, dar toți împreună. Luând în considerare situația care o avem, deci nu o să fie o paradă în comun. Noi o să ne deplasăm în zona centrală a orașului, fiecare separat sau maxim cu un membru a familiei sale sau doi membri dacă e coataș. Și o să circulăm în zona centrală, nu o să formăm coloane, nu o să facem îmbulzeală, fiindcă așa este politica la nivel de eveniment. Și nici nu o să creăm grupuri de la puncte de pornire, fiecare pornește de unde vrea separat el, de acasă sau de unde hotărăște el să pornească. Și parcurge tot traseu. Și parcurge un traseu, bine, nu este un traseu foarte bine prestabilit, fiindcă fiecare merge singur și iarăși, pentru a nu crea probleme de trafic, ambuteiaje și tot așa, zona centrală a orașului, o să ne deplasăm fiecare separat. Aveți și, nu știu, opriri pe traseu? Deci, o să, în mod normal, fiecare, după cum am mai zis, fiecare își alege traseul și opririle unde vrea el. Dar evident că o să fie câteva locații care sunt cunoscute printre ai noștri și cu siguranță că toți o să încerce să ajungă pe acolo. Da, încercăm să promovăm maxim posibil evenimentul, fiind un eveniment caritabil și de binefacere. Și unica șansă de a-l promova, îl avem la dumneavoastră și pe rețelele de socializare. Din această cauză am ales trei locații în oraș, unde am zis că eventual, dacă o să se poată să se oprească, să se facă o poză, să încercăm să promovăm toată ideea asta de, și de ride, și de binefacere, dar și o nouă cultură în, da, în partea asta a motociclismului. Iată, aici eu vreau să mai adaug un pic, fiindcă noi încercăm să explicăm că nu toți motocicliștii trebuie să fie după șablonul ăsta din filmele americane, că trebuie să fie cum l-am zis eu, în piele și în bocanci. Deci aceasta tot este o parte a culturii acestea, dar nu e doar așa, adică motociclismul poate să arate și altfel și poate să fie și chiar în costum, spre exemplu. Eu la serviciu merg, eu am făcut vreo 10.000 de kilometri anul acesta cu motocicleta și mare parte prin oraș au fost făcute. Da, mai mult ca atât, că evenimentul ăsta permite în mare parte să ieși în oraș cu motocicletele vechi, retro, cele restaurate, care în mare parte nu prea reușesc să iasă pe parcursul anului. De obicei stau ascunse cumva de da, și lumea lucrează la ele ani de zile și uitați că vine ziua asta care le combină cam pe toate. Partea de binefacere, donație, costum, papion, sacouri și motocicletele vechi retro. Adică este o ocazie practic unicală pe parcursul anului și din toate evenimentele motociclistice care sunt în întreg an. Asta ar fi unul cu care le-ar combina pe toate. Băieți, dar care e reacția oamenilor când vă văd pe voi pe stradă în timpul unui astfel de eveniment? Bărbați la 4-ace, frumoși, așa, pe motociclete frumoase, multe dintre ele arată absolut senzațional, deci așa ceva nu o să vezi nici prin filme. Care e reacția lor? Păi evident că este o reacție absolut, deci la toți este pozitivă și la unii chiar vezi niște explozii de emoții. Dacă e cineva mai în vârstă, își dă seama cândva, dacă e vorba de motocicletă istorică, el ar fi avut așa ceva sau părintele lui ar fi avut și atunci când o vede frumoasă, aranjată și poate chiar mai frumoasă decât cum era în fabrică. Este unul. Doi, atunci când văd că mergi regulamentar și arăți prin tot ce aici faci, arăți că ești un participant la trafic regulamentar. Spargi stereotipul de motocicliști care mișună printre mașini. Care mișună, care fac gălăgie. De altfel nu aveți decât să ieșiți duminică în oraș, să faceți o plimbare prin centrul orașului și o să ne vedeți. Adică asta trebuie neapărat să facem. Lumea face poze cu voi de fiecare dată la eveniment, pentru că sunteți tăguiți peste tot în timpul evenimentului. Oamenii vă opresc în stradă, poate vă rog frumos o poză cu voi. Da, sigur, adică aici niciodată nu am refuzat, unica ce întotdeauna am încercat să atenționăm pe cei care vin mai aproape de motociclete, totuși este o tehnică, o mașinărie întreagă care este și fierbinte și stă pe un singur cric sprijinită și întotdeauna trebuie să avem atenție. Foarte mare atenție, în special când vin și copiii. Am încercat să oferim maxim posibil siguranță în aceste cazuri, dar sigur că da, niciodată nu am refuzat și întotdeauna am fost cei care au dorit să ne întrebe ceva sau să lămurim ceva, ce facem, de ce facem, cum o facem sau de unde avem aceste motociclete, întotdeauna au fost bineveniți. Hai să vorbim un pic și de aspectul financiar.
De obicei, care sunt donațiile pentru a se înscrie în cursă? Este o taxă fixă? Sau... Deci, donațiile se colectează pe site, site-ul oficial. Donația nu include în sine o taxă fixă, donezi cât vrei tu, cât consideri că este ok. Eu am zis că mă întreabă mai mulți cam cât ar fi ok de donat. Și eu am zis așa, zic, uite, în toamna aceasta noi nu prea avem nunți și cumătrii. Păi donează atâta cât ai este ai bine să faci o chestie. Bine, o să, bine o să nu există o taxă fixă. Plus la asta ce încercăm noi să încurajăm să facă donații nu doar cei care participă, dar există posibilitatea ca cineva din afară și care dumneavoastră nu are motocicletă, dar admiră chestia asta, vrea să fie parte la acest eveniment, poate susține un anumit motociclist sau evenimentul în sine să facă și el o donație pentru o cauză nobilă. Dar care a fost cea mai mare donație din toți anii în care are loc cursa? Păi din toți anii... Cea mai mare sumă pe care a investit-o un singur om? Dacă e vorba să vorbim la nivel mondial, au fost... Nu, aici, aici pe loc. În Chișinău, pare mi se am un singur om 350 de chiar, euro. Chiar anul ăsta avem pe cineva care a strâns deja peste 500 de dolari. Adică a donat și el, a venit și cineva în susținerea lui ca motociclist, ca rider, ca pilot de motocicletă în cadrul evenimentului, a donat și el pentru a-l susține participarea și iată, anul ăsta a depășit o sumă de 500 de dolari. Per total, din 2012, fondul de binefacere, unde se donează banii, fiindcă banii se donează direct în conturile Fundației Mondiale de Movember, ei s-au fost strâns puțin peste 26 de milioane de dolari. O sumă impunătoare. Și anul trecut noi am avut 6 milioane jumătate. Da, anul trecut au fost în jur de 6 milioane și jumătate. Anul ăsta, fiindcă încă nu am ajuns... Bine, mai avem puțin până la eveniment. Avem donate deja la 1 milion 800 de dolari. La nivel mondial. La nivel mondial. Probabil, luând în considerație chestia asta cu binefacerea și să nu fie un maraton, cine mai mult donează și tot așa, nu mai putem să vedem sumele care s-au donat de la fiecare țară în parte. Important este că facem un lucru bun, o binefacere, o donație și încercăm să avem încredere în această fundație. Și ca să încheiem frumos acest interviu, zic să trecem la invitata de onoare din acest platou, pentru că mai rar se întâmplă în platou să vezi o motocicletă. Iată, Adam? Da. Ce fel de motocicletă e? Câți ani are? Nu știu. Eu nu știu ce se întreabă despre motociclete de obicei. Se întreabă că, deci de obicei te întreabă că la benzinărie te întreabă asta care alimentează. Dar cât mănâncă la sută? Dar cât costă? Dar de fapt aici merge vorba de o motocicletă care se potrivește acestui ride. Este o marcă italiană, destul de puțin cunoscută. Ea este o motocicletă recentă produsă, este o motocicletă actuală, dar este stilizată sub motocicletele anilor 70. Și, în general, acum este un trend de la practic toți producătorii din motociclete, ei au minim câte un model care este stilizat sub stilul anilor 70-80, așa, stilul ăsta clasic, fiindcă tendința asta o vedem nu numai în motociclete, dar și în alte domenii, și investimentație, și în alte lucruri este. Și aici la fel. O să adresez o întrebare din punct de vedere a unui șofer. Câți cai putere are? Asta nu are foarte mult, asta are 48 de cai. 48 de cai. Da. Asta e mult pentru o motocicletă? Nu. Ce viteză poate dezvolta? Aceasta este motocicletă de oraș, cu care se circulă, cu care poți circula regulamentar cu 50 în la oră. Sacou, cu care poți merge la serviciu și care te ajută și nu e o motocicletă foarte mare, deci este foarte îndemânatică în traficul din Chișinău. E din alea care se aud foarte zgomotos prin curte noapte? Nu. Păi am zis că noi promovăm alt tip de motociclism și încercăm să explicăm că nu doar motocicleta trebuie să bubuie și motociclistul să fie... Eu cred că vecinii mei acum m-ar invidia pentru faptul că invitații mei spun aceste lucruri, pentru că noi în fiecare seară ne ciocnim de aceeași problemă. Motocicliștii care se aud foarte zdruncinant. Evenimentul are loc duminică. Duminică de la 11 până la 14, în perimetrul orașului, deci centrul istoric. Noi circulăm pe străzi, în afară de Ștefan cel Mare, aici e o întrebare separată. Acum recent s-au introdus semne de circulație de mai interzisă, dar noi lucrăm la aceasta. Deci o să circulăm străzile centrale ale orașului istoric și cine vrea să vadă ce înseamnă asta. Cine și vrea să participe, să se înregistreze. Să înregistreze și participă. Și cine are de gând, poate să vadă și să programeze pentru anul viitor să se pregătească.
Eu vă mulțumesc foarte mult pentru prezență și pentru frumusețe în acest platou, pentru că a fost o discuție interesantă și eu sper că o să fie un exemplu pentru ceilalți motocicliști, că motocicleta nu înseamnă doar zgomot, vuiet și viteză la limită, dar înseamnă și să arăți bine și să respecti pe cei din jur. Exact. Mersi de invitație. Vă succes duminică. Mulțumesc mult. Și ne mai revedem cu siguranță. Obligatoriu. Invitații mei de astăzi au fost cei mai stilați bărbați pe motociclete. Așadar, Dan Untură și Alexandru Argint alături de mine astăzi. Duminică, nu uitați, dacă nu aveți treabă, în centrul orașului frumușel, îi vedeți, faceți câteva poze. Noi să continuăm. Felul în care purtați șarfa sau fularul poate aduce un plus de valoare oricărei ținute. De exemplu, aceeași basma poate fi asortată diferit așa încât să se potrivească atât stilului clasic cât și sport. Colega noastră Iulia a mers într-un magazin specializat și ne arată cum putem să combinăm aceste accesorii cât mai reușit pentru noi. Alegeți cele mai simple modalități de a întrebuința o eșarfă. Nu mai sunt actuale fundele voluminoase și sofisticate. Optați pentru o formă lejeră și naturală. Sau o eșarfă de dimensiuni mici poate fi purtată și în loc de bijuterie pentru gât. Eșarfele pot fi o alternativă bună a pălăriilor. Le puteți prinde în păr, face coafuri cu ele și chiar să dați senzația de alungire a podoabei capilare. Se potrivesc perfect cu fuste, pantaloni, sacouri. Puteți alege stofa și culoarea potrivită, iar doar în câteva mișcări veți întoarce toate privirile. Pentru că suntem în plină pandemie, acestea vă pot servi drept mască de protecție, una stilată și colorată. În funcție de mărime, print și calitate, fularele, basmalele și eșarfele costă de la 80 până la 2000 de lei. Urmează! Poate să vorbească, în schimb practică schi nautic. Vedeți performanțele sportive ale unui copil de 6 luni din Colorado, Statele Unite ale Americii, care a fost inclus în cartea recordurilor Guinness. Airbus vine cu o promisiune extrem de ecologică. Producătorul promite o flotă de avioane cu propulsie bazată pe hidrogen, operațională până în anul 2035. Folosirea hidrogenului ca și înlocuitor pentru combustibilii fosili are potențialul de a reduce semnificativ impactul climatic al aviației. Noul concept de avioane fără emisii se bazează pe speranța găsirii unor modalități de a produce mari cantități de hidrogen, folosind drept bază surse regenerabile de energie sau cu conținut scăzut de carbon.
În timp ce un avion cu propulsie electrică ar fi îngreunat de acumulator, limitând capacitatea de transport și distanța acoperită, conceptul propus de Airbus promite autonomie de până la 3200 de kilometri și spațiu pentru 200 de pasageri plus bagaje. Sistemul cu turbopropulsor adaptat va fi folosit și cu un nou design de fuzelaj. Totuși, ideea este costisitoare, iar folosirea hidrogenului presurizat în rolul de combustibil nepoluant s-a lovit de mai multe probleme logistice, ținând de producerea și înmagazinarea acestuia. Iar acum luăm o scurtă pauză, dar nu plecați departe.